Vă salut, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vorbim azi despre secretele templelor dacilor. De ce au fost distruse din temelii de romani? Construite în stilul Murus Dacicus, cele 6 fortărețe dacice din munții Orăștie din România au fost ridicate între secolul 1 înainte de Hristos și secolul 1 după Hristos pentru apărare și protecție contra cuceririi romane. Rămășițele lor extinse și bine păstrate prezintă o imagine a epocii fierului, viguroasă și inovativă. În ziua de azi, vânătorii de comori caută în zonă pentru că România duce lipsă de legislație în acest domeniu. Cele 6 fortărețe: Sarmize, Getuza, Regia, Luncan, Piatra Roșie, Costeș, Blidaru, Costeș, Cetățuie, Căpâlna și Bănița, care au format sistemul defensiv al lui Decebal, fac parte acum din patrimoniul cultural mondial UNESCO. Începând din Lunca Grădiștii și până lângă zidul sudic al cetății dacice și ramura de vest a buclei sale, drumul era pavat cu piatră locală. Azi, dintr-un sonul drumului pavat cu lespezi de calcar și mărginii de borduri, este vizibilă doar porțiunea care coboară de la actuala poartă de est a cetății spre zona sacră și extremitatea piațetei de lângă Marele Sanctuar Circular. Celelalte porțiuni sunt acoperite cu pământ pentru a le proteja de acțiunea distructivă a apei provenite din precipitații. La Sarmize Getuza se întâlnesc două feluri de sanctuare, de tipul aliniamentelor, rectangulare și circulare, în total în număr de 11, dintre care 9 sunt rectangulare, ridicate în perioade de timp diferite, delimitate de domnia lui Burebista și de războaiele de la începutul secolului al II-lea era noastră. Construcțiile din piatră de calcar sunt datate pe durata domniei lui Burebista și a urmașilor săi până la Diurpaneus Decebal, iar acela din Andezit se pare numai pe timpul ultimului rege dac. Pe terasa 11-a, sanctuarul vechi de calcar e orientat pe direcția nord-est-sud-vest. El a fost cercetat în mai multe campanii de săpături, ultimele desfășurate în 1980, cu ocazia începerii lucrărilor de restaurare și conservare din cetatea de la Sarmize Getuza, Regia. Paralel cu sanctuarul mare de calcar, dar pe o terasă ceva mai ridicată, găsim un alt sanctuar, tot din calcar, cu 3 șiruri, a câte 4 baze, orientat nord-est-sud-vest. Cel mai mare este circular, constituit din mai multe elemente. La exterior se află un cerc format din 104 blocuri de andezit așezate pe nivelul antic. Unul lângă celălalt, fiecare bloc având o lungime de 0,80-0,99 metri, grosimea de 0,47-0,50 metri și înălțimea de 0,43-0,45 metri. Lipit de acesta, dar cu 10-12 cm mai sus în interior, avem cel de-al doilea cerc din stâlp de andezit, format din 6 stâlpi înguși plus unul lat care se repetă de 30 de ori. Stâlpii înguși erau terminați în partea superioară din cepuri 4 latere de 90 cm. Înălțimea lor trebuia să fi fost inițial de aproximativ 1,20-1,35 metri. La aproximativ 3,65 de la rândul interior de stâlp de piatră se află un alt cerc, dar de această dată constituit din 84 de stâlpi de lemn, așezați la 35-40 de centimetri unul de celălalt, al căror diametru la nivelul solului era de aproximativ 40 de centimetri. Acest stâlp era înfipt în pământ până la adâncimea de 1,40-1,60 metri. Fiecare avea la bază câte un bloc de calcar cu menirea de a susține stâlpul și de a-l împiedica să se afunde. Porțiunea de stâlp care se găsea în pământ avea de cele mai multe ori forma circulară, iar partea care se ridica deasupra solului era cioplită în 4 muchii, permițând realizarea unui perete circular cu lipitură de lut. În fiecare stâlp erau înfipte piroane terminate în inel sau în L, cu floare mare, rotundă sau rectangulară. Spre deosebire de cercurile de piatră, cercul stâlpilor de lemn e întrerupt de 4 praguri marcate prin blocuri de calcar ce constituiau intrările în acest spațiu. Sanctuarul mai avea în centrul său un șir de 34 de stâlpi de lemn aranjați în forma unei potcoave orientată cu deschiderea spre sud-est. Stâlpii sunt identici cu cei din cercul precedent, fiind înfipți în pământ ceva mai sus și de asemenea sprijiniți pe câte un bloc de calcar. La câțiva metri de sanctuarul mare circular s-a dezvelit sanctuarul mic circular, al cărui diametru este de 12,5 metri. El e constituit din 114 stâlpi de andezit, 101 subțiri și înalți și 13 scunzi și lați. Accesul în acest sanctuar se făcea, ca și în cazul precedent, de pe o platformă orientată nord-est-sud-vest, care se sfârșește în preajma edificiului. Alături, pe aceeași linie cu micul sanctuar rotund, întâlnim încă două sanctuare, de această dată de formă rectangulară, construite din stâlp și coloane de andezit. În prezent, toate aceste piese sunt decapitate urmare a distrugerii romane. În continuare, vă supun atenției un material semnat de Daniel Guță și publicat de adevărul.ro.
Cel mai mare complex de temple și sanctuare a fost înființat în Sarmizegetusa Regia, vechea capitală a Daciei din vremea regelui Decebal. Aici aveau loc, potrivit unor istorici, ritualurile de inițiere a războinicilor daci, dar și sacrificii, iar forma unor așezări misterioase i-a dus pe cercetători la concluzia că locurile erau puncte de observație astronomică. Templele din Sarmizegetusa Regia au dat naștere unor teorii fascinante probate de istorici cu argumente dintre cele mai diverse. În incinta sacra a vechii capitale a Daciei, preromane au funcționat, potrivit unor istorici, 9 temple și sanctuare. Lăcașurile de cult nu lipseau nici din interiorul cetăților de apărare, construite în jurul Sarmizegetusei, Costești, Blidaru, Piatra Roșie. La Costești cetățuie se aflau 4 temple, 4 latere, amplasate pe 4 terase ale dealului, amenajate de daci. În apropiere de cetatea de la Blidaru, în punctul pietroasa lui Solomon, s-au descoperit 2 temple, 4 latere. În cetatea Piatra Roșie, la nord de incinta mică, s-au descoperit plintele unui templu 4 lateri, informa Cristina Bodo în articolul Munții Orăștiei, centrul regatului Dac, publicat în monografia județului Hunedoara. Rămășițele unor sanctuare dacice au fost descoperite și la Piatra Craivii, Piatra Neamț, Brad, Pecica, Popești, Tolineanu, Cetățeni și în alte locuri, numărul lor fiind de peste 30. Bisericile, în ghilimele, din calcar și andezit. Templele și sanctuarele din Sarmizegetusa Regia au fost dispuse pe 2 terase, iar istoricii au stabilit că au fost ridicate unele din vremea regelui Burebista, iar altele în vremea lui Decebal, în care așezarea s-a aflat în apogeul dezvoltării sale economice. Locurile sacre au fost construite din materiale aduse de la 10 de kilometri distanță. Efortul necesar ridicării majorității acestor temple rezultă și din faptul că acolo unde materialul local nu corespundea cerințelor, se aducea materialul de construcție din altă parte, chiar de la 10 de kilometri distanță. Astfel, în munții Șureanu s-a adus calcar de la Măgura Călanului, ce a îndezit de la dealul Bejan, de lângă Deva. Arăta Cristina Bodo în cercetarea Munții Orăștiei, centrul regatului Dac, publicată în monografia județului Hunedoara. Calendarul de piatră, un drum pavat cu lespezi din calcar, era folosit de daci pentru a ajunge în zona sacra a cetății. La intrarea în arealul sacru, drumul se împărțea în 2 ramuri, una mergea spre templul de pe terasa 10-a, iar cealaltă se termina în piața pavată, tot cu lespezi de calcar de pe terasa 11-a, afirmă Cristina Bodo. Dintre lăcașele de cult ale dacilor din Munții Orăștiei, cel mai impresionant este marele sanctuar rotund. De aici dacii priveau către cerul înstelat, încercând să-i deslușească misterele. Marele sanctuar rotund de la Sarmizegetusa, cu așezarea ritmică a stâlpilor săi, presupune efectuarea unor observații cerești, mai naturale în cadrul cultelor solare decât în cel al adorării de divinități supământene, informa Hadrian Daicoviciu în volumul Daci. Rolul exact al sanctuarului nu a fost deslușit, adaugă istoricul, dar se poate presupune că era folosit și ca un calendar. Legătura dintre calendarul dacic și religia dacilor e evidentă. O subliniază însăși prezența calendarului de piatră în incinta sacră, alături de alte sanctuare. O subliniază spusele lui Iordanes despre rolul hotărător al lui Deceneu în dezvoltarea preocupărilor astronomice la daci. Natural, astronomii erau preoții. Prin cunoștințele lor despre mișcarea corpurilor cerești, prin reglementarea calendarului atât de necesară agriculturii, de exemplu, ei spăreau autoritatea asupra maselor, apărând în fața acestora nu ca niște simpli cărturari, ci ca posesori a unor puteri misterioase și supranaturale, scria Daicoviciu. Jertfe pe soarele de andezi. Soarele de andezi din apropierea Marelui Sanctuar este la fel de impresionant. Datorită formei sale, acest pavaj circular de aproape 7 metri în diametru, așezat pe o temelie de blocuri calcaroase, își merită pe deplin numele de soare de piatră care i-a fost dat. El servea ca altar de jertfă. Sub el se află un bloc cioplit în formă de lighean care dă în canalul de scurgere. Pe aici curgea apa folosită la ceremonii sau chiar sângele jertfelor. Dacă rostul soarelui de piatră a fost lămurit, enigmatică rămâne menirea unui coridor nu prea lung acoperit cu lespezi de calcar, aflat în apropiere. Presupunerea cea mai plauzibilă este că el a servit ca depozit de ofrande, scria Hadrian Daicoviciu. Templele apărute în vremea regatului Dac erau locuri de cult, unde se practicau jertfe și sacrificii. Templul nu este loc de adunare pentru credincioși. Ritualul sacrificial, ca punct central al cultului, continuă să se desfășoare în cea mai mare parte afară, în jurul altarului, care în lumea clasică se află în fața templului, scria Cristina Bodo.
Alți cercetători susțin că în sanctuare aveau loc ritualuri de inițiere a războinicilor. Practicat în sanctuare, în special pentru inițierea militară, ar fi putut avea drept scop transformarea tânărului într-un războinic dezlănțuit, ce nu însemna doar bravură, forță fizică sau rezistență, dar și un experiment magico-religios structural caracterului viitorului luptător. Pentru un asemenea scop, ritualul inițierii militare nu ni-l putem închipui decât în mediul natural al pădurilor, templul omului și bârlogul lupilor, iar mai apoi în scenariul sanctuarelor patulatere, care prin caroiajul modul al coloanelor transpunea evoluat formele codrului și cele ale ceremonialului mitic. Scria Dinu Antonescu în lucrarea Arhitectura sanctuarelor patulatere dace, 1980. Potrivit istoricului Ioan Horațu Crișan, una dintre caracteristicile sanctuarelor dacice este lipsa pereților. Ar fi vorba de edificii acoperite cu coloane de sine stătătoare întruchipând arborii pădurii. O încăpere nu și avea în această idee locul în cuprinsul sanctuarului pentru că spațiul liber era destinat procesiunilor. Ba mai mult, chiar s-a presupus că aici ar fi avut loc inițierea militară și astfel ne-am găsit prezența unor atribute militare ale templelor, a informat istoricul în volumul său Spiritualitatea getodacilor. De ce au fost distruse? După înfrângerea militară a dacilor din 106, San Mizegetusa Regia a fost distrusă, iar templele au fost incendiate și devastate până la temelii de romani. Distrugerea sanctuarelor a avut o motivație religioasă. Distrugerea San Misegetuzei Regia nu prezintă un fenomen izolat al politicii romane, prin exemplele mai cunoscute fiind Corint, Cartagina, Numanția, Ierusalim și Pamira. La fel ca în celelalte situații și în cadrul San Misegetuzei, gestul a avut motivații politice, economice, dar și religioase. Se pare că rezistența armată a dacilor s-a fundamentat pe sentimentul religios, astfel că a fost distrus în totalitate centrul religios și politic al acestora, afirma Cristina Bodo. O dovadă a efortului depus de cuceritori pentru a distruge sanctuarele dacilor este faptul că în roca discului de andezit s-au dăltuit găuri succesive pentru a putea fi spartă. Există numeroase contradicții privind modul în care arătau templele dacilor, pentru că s-au păstrat doar resturi din temeliile unor construcții cu caracter de cult. Marile sanctuare dacice, de la San Misegetuza și Costești, nu aveau alt acoperiș decât cerul. Lipsesc cu totul urmele de țiglă, precum lipsesc și urmele de cărbune pe care le-ar fi lăsat inevitabil arderea acoperișurilor de șindrilă ale unor construcții atât de mari. Această împrejurare se potrivește foarte bine cu o religie de esență urano-solară, dacă nu cu una ahtoniană, scrie Hadrian Daicovici în volumul Dacii. Alți istorici, ca Ion Horațu Crișan, susțineau că sanctuarele și templele aveau acoperișuri, motivându-și afirmațiile prin nevoia dacilor de a folosi templele indiferent de vremea de afară. Nu se știe cărui zeu erau închinate lăcașele de cult ridicate de dacii politeiști, mai susțin istorici. Cele mai valoroase piese de tezauri descoperite în San Misegetuza Regia sunt brățările din aur masiv din vremea dacilor, bogat împodobite. Obiectele unice spun povestea măiestriei cu care dacii prelucrau metalele, susțin istoricii. De-a lungul timpului, multe alte tezaure de bijuterii, care au aparținut vechilor locuitori ai ținuturilor carpaților, s-au pierdut pentru totdeauna. Muzeul Civilizației Dacice și Romane din Deva pregătește cea mai importantă expoziție din acest an, în care va fi prezentată matrița antică descoperită în urmă cu aproape 2 ani după sânziene, în situl San Misegetuza Regia. Cercetătorii consideră că obiectul unic ar fi aparținut unui bijutier care a trăit în urmă cu 2 milenii. Pregătirile pentru cea mai importantă expoziție din acest an organizată la Muzeul Civilizației Dacice și Romane din Deva sunt întoi. Reprezentanții muzeului susțin că în luna aprilie, matrița antică descoperită în San Misegetuza Regia după furtuna din noaptea de sânziene va putea fi expusă. Pregătim pentru luna aprilie cea mai importantă expoziție a anului 2015 dedicată expunerii matriței care a fost găsită întâmplător în Munții Orăștiei. În tot anul 2014 s-a muncit pentru această expoziție. Am adus un expert din Ungaria care a restaurat această piesă unică în lume, așa cum spun arheologii, și acum lucrăm la pregătirea spațiului în care va fi expusă, un spațiu extrem de bine securizat și care să asigure de asemenea ambianța plăcută vizitatorilor, a declarat Liliana Țolaș, managerul Muzeului Civilizației Dacice și Romane din Deva. Așezarea cosmopolită. Matrița e considerată un obiect unic. Potrivit arheologilor, ea e confecționată din bronz, are o greutate de peste 8 kg și era folosită în antichitate la realizarea tiparelor pentru turnat piese decorative din metale prețioase,
fiind singura piesă de acest fel descoperită până acum pe întreg teritoriul fostei daci. Obiectul în formă hexagonală e încrustat cu sculpturi ale unor animale mitice provenite din zona mediteraneană, inoroci, hipopotami, bouri, lei, dragoni, care par să se lupte unele cu celelalte. E o piesă foarte importantă pentru că, dincolo de faptul că este o unealtă de bijutier în sine, și nu sunt foarte multe de genul acesta, este o piesă cu importante valențe artistice. Reprezentările de pe ea sunt foarte frumoase, încât ne putem imagina cam ce tipuri de piese se scoteau de acolo, care la rândul lor erau splendide. Descoperirea reprezintă și o confirmare a unui fapt documentat de-a lungul timpului de generații de arheologi, că Sarmizegetusa, în ajunul cuceririi de către romani, era un mediu cosmopolit, în care elitele regatului dacic erau capabile să achiziționeze produse și servicii de foarte bună calitate, declara anul trecut doctorul Gelu Florea, istoricul care a coordonat cercetarea piesei. În luna iunie anului 2013, chiar în noaptea sânzienelor, o furtună violentă a scos la iveală comoara arheologică. Vântul a rupt un fac vechi de peste un secol din incinta cetății dacice, Sarmizegetusa Regia, iar în cădere trunchiul a întrenat un alt copac pe care l-a smuls din rădăcini. În groapa creată de sub rădăcina trunchiului doborât a doua zi, Vladimir Brilinski, omul care se ocupă de administrarea monumentului UNESCO, a descoperit piesa unică din bronz. O matriță cu ajutorul căreia un meșter fabrica bijuteriile din aur și argint și obiectele decorative purtate de locuitorii vechii capitale a Dacii. Măcar natura ne mai ajută din când în când să ne cunoaștem istoria. Dar asta e o altă poveste. Prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă sun ca de obicei pe curând.